și de aia am găsit butonul când stau pe loc să mă blochez. Să nu intri dracii pe la mine prin spate, pe acolo prin mașinuță. Și în mers, în caz de am apucături de astea de înotătoare sau cineva de la mine. Am găsit cum să blochez geamurile, adică... Eu am pățit, băi, deci n-ai idee, deci prima oară când m-am dus. Ți-am povestit de chestia aia cu giratoriu, cu băgatul în seamă. Deci eu când m-am dus după în parcare, stăteam acolo la mall, m-am gândit, băi, naiba, mă trezesc cu oameni așa, știi? Și eu cred că mai sunt și proști de ăștia, sincer, chiar cred. Adică nu cred că au de asta cu fum, dar așa, ca să sperii să te jani după mine. Nu. Și pe aici am găsit prima oară când m-am chinuit să scot mașina din... N-a parcat în parcare ca lumea. Am pățit, Doamne ferește, cred că aș plânge acolo, cred că aș... Dar să-l văd pe unul așa că vine spre mașina mea cu spate, cred că-l calc. Cred că dau așa lier din greșeală și... Prima oară când m-am chinuit să scot mașina din semi-parcare, când era parcată, a venit un fraier, păi și efectiv s-a băgat acolo. Eu m-am băgat într-o spațiu de ăsta, spațiu verde considerat, aliuț, așa, la mini, pe aici, nu știu dacă știi, dar... Și ca să urci, era așa o chestie să urci, m-a blocat ăla și a trebuit să cobor așa, cum se numește, pavaj, cu fața, că n-am mai putut să dau cu spatele. Băi, și ăla m-a văzut, bă, și-a lăsat-o fix în spate. Și el în față, când era partea așa lină, putea să-i ducă alea mai în față, să o dea după el cu spatele. Și efectiv m-a blocat și era un copac în fața mea și mașina lui în spatele meu. Mi-a atins, nu. Și era un copac în față și mașina lui în spate. Și am făcut de alea așa, țâc, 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 țâc. Am făcut așa cu mașina, până am scos-o pe sus, așa. Și după nu mai trebuit acolo. N-am zis, nu mă mai bag acolo nici, dar oricum n-am voie. Că e considerat spațiu verde, chiar dacă nu mai... Aia din prima, da. Chiar și dacă nu-i iarbă nimic jos. Să cobor mai în diagonală. Păi nu te gândi. Deci, știi că povestisem eu pe live că am o chestie, un țăpuș de ăla de... o chestie aici de... nu știu ce. Eu aveam în față copac, în spatele aveam pe la blocat, iar eu în dreapta mea aveam chestia aia de fier, nu știu, ceva de ciment, o chestie, un bloc. Când azi eu prima oară când aparcam, s-o băga mama în fața mașinii mei să mă oprească, ca să nu dau de ăla. Că nu-l vedeam, dar oricum aveam chestia aia să-mi îmi băga senzor la mașină, dar mama nu știu, și s-o băga în fața mea. Și oricum n-am putut să mă duc, adică m-am spus, cred că atât de copacul ăla, știi, am luat așa, fuc, și foarte încet, foarte încet. Am dat pe bune. Și am intrat în chestia aia, eu n-am înțeles de ce mi-o stă și am crezut că am călcat-o până la picior, am înnebunit. Și eu încercam să pornesc mașina, dar eu n-aveam motorul pornit. Și eu mă spuneam acolo, dădeam cu... Doamne, ce... Dacă n-am plâns în seara aia... Doamne, dacă n-am plâns în seara aia... S-a speriat. Păi s-a speriat, dar era în colțul meu. Maxim dacă adiceam puțin mașina, dar cu colțul, cu colțul, nu cu botul. Ea s-a băgat fix în bot, așa și... Am zis, băi, ce are? Și am zis, Doamne, mor în pușcărie. Doamne, mor în pușcărie. Adică mulțumesc, mor în pușcărie. Am călcat cu mama, ea rămâne cu handicap toată viața. Dar în 2 secunde, așa, m-am gândit, Doamne, rămâne mama cu pisi, amputează piciorul, să... Nu știu ce, mai mult mi-e panicat. Mi-a gândit, ce facem, micuța? Te ierta, mă de ierta, dar... Trebuie și o școală, nu? Săraca, da, acum am ok. Am mers și ieri. Și mi-a fost ok. Am simțit cel mai comod. Cel mai ok m-am simțit. Și n-am mai avut probleme de așa. Da, am mers ieri. Și m-a lăsat așa, nu a fost un... mi-a spus de asta, da. Nu a fost niciun comentariu, ieri mergeam... Am test la mate, succes, pisica mea, succes. Mergeam, mă rucam să fiu pe banda mea, că oricum nu vedeam nimic pe jos. Îmi dăduse eu unde ăsta, era, nici nu știu ce era, cred că era Mustang, nu știu cine era, știi că mașina... Cum se numește mașina cu calul? E un cal, o mașină pe asta cu cal. E Ferrari, nu? Este un oraș, mi-a dat la un flash, am crezut că e poliția, nici nu înțelegeam dacă... Deci mi-am luat, bine, am farurile alea, uite-te leacă. Și ziceam, dar uite-te leacă, mai așa să vedem din profil, să vedem dacă sunt farurile. Și am zis, la fată, uite-te jos, și spuneam, nu, cred că-s farurile calcării. Nu. Uite-te leacă, ridică-te leacă. Și am zis, Doamne, mi-a dat și ăla cu
flash-ului, mi-a dat un flash, n-am mai văzut nimic tot drumul. Ochelarii nu aveam normal. Gata, mă oprește. Gata, mă oprește. Mă oprește. Azi, evita cu drag. Mă oprește, mă oprește, mă oprește. Nu m-a oprit. Nu am avut cine să oprească. Și-au nimic, nimic. Acum nici nu stau, acum mă duc. Ce că plouă mai acolo și nu că nu se face provocați. Unde vă vorbiți așa? Vezi că eu chiar mi-e foarte fain chiar mi-e. Bine, am căcat-o ieri cu aproape 90, aveam un 85. Vă mulțumesc. Aveam un 85, așa și-o călcam. Nu vedea. Eu nu vedeam unde merg, nu. Ăla am dat-o flash și am zis să vedem dacă chiar e de ceva. Nici nu știam dacă am alea deschise. Luminile potrivite, am zis, bă, eu, vedem. Și după când am intrat în oraș, aveam limită de 30, facem, hai, pe bune, chiar merge atâta. Și am, păi, asta e limita. Face Maria. Nici chiar. Și am dați foarte atentă la asta. La limite, la toate astea. Dar așa de capul leacă, trebuie să o și turez. Ca să se curețe alea. Cum se numesc alea? Să se curețe alea, să nu se facă figurii 2 lei. Băi, eu aș zice de minim 5 lei, dacă mă întreb pe mine. Maxim. Aș zice de minim 5 lei. Nu chiar 2 lei. Injectoare, așa, injectoare. Injectoare. Să nu se facă săniuță. Păi nu întreabă. Figuri de 5 lei. Hai, mai merge, parcă sună altfel, știi? Pentru că știi și tu, 1, 1, 2, 2, dar 3 și cu 3, 6. Lei nu e 6. 6 cu mult peste 2. Ca la mine, pe la tine ceva horror. Eu toată lumea să mă feresc. Și acum am zis lumea că bine că n-ai luat pe spate, că sunt fain, băi. Sunt fain și alea, dar nu-mi plac alea 4x4 la mare. Nu-s și Volvo-urile. Dar mi-era frică, sincer, că mi-a fost frică în soltare. Și majoritatea care au de la BMW-urile au de asta 4x4. De asta. Eu am ceva all season, dar mi-a zis domnul de acolo că nu le recomand neapărat. Ele sunt ok, adică am toate... Cum se numesc chestiile alea de la fiecare